Xfield tocmai a lansat Cinema Studio. Poți să-ți generezi first frame-ul alegând camera, lentila și focala pe care le-ai folosit în realitate. Practic simulează rezultatul unui setup cinematic real dintr-un singur click, fără să mai închiriezi echipamente de zeci de mii de euro. Și dacă te-ai săturat să scrii prompturi interminabile doar ca să explici cum se mișcă camera, s-a terminat și asta. În Cinema Studio alegi mișcarea camerei direct, simplu, exact cum gândește un regizor. Și știi asta, totul vine de la Xfield, una dintre cele mai puternice platforme AI din lume, care aduce constant cele mai noi inovații și împinge AI-ul la un alt nivel. Rămâi alături de mine și hai să vezi ce poate să facă cu adevărat Xfield Cinema Studio. Iar dacă îți place ce vezi, nu uita că ți-am lăsat linkul pentru Xfield jos în descriere. Și cam așa arată interfața pentru Cinema Studio din Xfield, după cum puteți vedea, cam seamănă cu ce aveam până acum la Image și Video Generation, da? Doar că acum sunt combinate. Și avem niște feature-uri noi, adică putem să selectăm, de exemplu, la partea de image, avem aici în dreapta, dacă dăm click, putem să ne selectăm camera, lentila și focala, exact cum v-am spus, și avem camere de top, adică Red V Raptor, Sony Venice, IMAX Film Camera și așa mai departe, Arri Alexa, toate nebunile alea pe care n-am pus mâna niciodată, dar uite că Xfield ni le oferă. Lentilele astea, unele au artefacte sau interacționează cu lumina diferită, adică au lens flares și așa mai departe. Efectele astea se aplică când selectăm această lentilă, da? Și pe partea de video avem aici jos în stânga, da? Video și după cum puteți vedea, v-am zis, e cam aceeași interfață, doar că avem câteva chestii noi, avem movements, start și end frame. Astea erau și înainte, dar hai să intrăm pe movements, pentru că aici e cea mai interesantă parte, pentru că nu mai trebuie să descriem cum vrem să se miște camera și să o ia razna sau chestii de genul ăsta. Adică, uite, avem camera follows, zoom in, zoom out, toate nebunile, orice handheld, static, da? Și după cum puteți vedea, putem să dăm start, end frame, avem dacă vrem să generăm cu sunet sau slow motion și așa mai departe, da? Prima dată generăm imaginea și o să am nevoie de ChatGPT să mă ajute aici pentru a genera un prompt, da? Așa că intrăm frumos în ChatGPT, prietenul nostru cel mai bun, și o să scriu aici că aș vrea să facem un cadru pentru o Tesla Cybertruck pe lună, cumva, eu tot am chestia asta pe lună, dar vreau să fie așa super cinematic, da? Așa că hai să descriem aici. Și cam acesta e promptul pe care eu o să-l folosesc pentru imagine. După cum puteți vedea, cinematic low angle shot of Tesla Cybertruck on the moon. Da, și detalii despre, că vedem stele, soarele în spate ca să avem și noi niște lens flare și așa mai departe, așa că dăm copy-paste, frumos, punem aici promptul. Nu e nevoie să pun o imagine neapărat cu Cybertruck, cum mă gândesc că știe, dar dacă vreți sau dacă aveți alt produs, e foarte bine să puneți și o imagine de referință. Și hai să alegem aici o cameră, o să alegem un probabil IMAX, ca să arate cât de frumos se poate. Și hai să luăm o lentilă mai frumoasă, să avem și niște lens flare mișto. Cred că Helios ar putea să ne dea niște efecte super cool și aș vrea o focală mult mai wide, adică un 14 mm, n-aș vrea chiar 8. Și după cum puteți vedea, putem să alegem să generăm un batch, adică nu știu, 4, văd că 4 sau 1, hai că dăm doar câte una, la rezoluție 2K sau chiar și 4K. Eu o să-i dau 4K să vedem cum arată și dăm aici, două generări să vedem. Până se generează, putem să încercăm să schimbăm și lentila, poate găsim una care ne dă, un alt rezultat și poate încercăm cu ăsta, Lens Baby, și mergem, hai să lăsăm de fapt tot 14 mm și mai dăm două generări și hai să vedem. Și cam astea sunt rezultatele, deci după cum puteți vedea, e wow, adică calitatea asta e efectiv, ce poți să-ți dorești mai mult de atât. Și îmi place că, v-am zis, păstrează artefactele și cum captează lumina lentilele astea și mi se pare wow că putem atinge astfel de rezultate. Asta poate e un pic cam prea wide, dar probabil lentila, în combinație cu camera, creează astfel de imagini, da? Aici apare foarte mică, dar eu i-am spus că suprafața e plină de roci. Da, ăsta mi se pare cel mai tare cadru, pe care probabil o să-l și descărcăm pentru a-l folosi pentru video. Dar hai să mai generăm și cu alte lentile și altă cameră, să vedem ce mai putem face. Să vedem dacă, uite, hai cu Sony Venice și să luăm o lentilă mai simplă, un Zeiss Prime și hai pe 24, să vedem ce rezultate mai obținem și din nou să mai schimbăm camera, să punem și un red și Cookie S4 și îi dăm un 50, hai să vedem. Ia uitați ce rezultate mai avem aici. Wow!
Băi, cum arată ăsta? No, ăsta rămâne la noi să-l și facem video și poate în combinație și cu ăsta. Și facem mare ad pentru Cybertruck, da. Și mai avem un prompt în care mașina aș vrea să fie în mișcare, așa mult mai dinamică, să vedem dacă ne dă un rezultat mai interesant. Schimbăm din nou, hai să punem pe IMAX și ce lentilă să folosim? Folosim un Helios. Că aș vrea să am niște lens flare așa mai interesante și punem pe 24 de mm. Am pus pe 2K de data asta ca să vedem și cum arată un 2K și dăm Generate. Și ia vedeți, astea sunt rezultatele, adică eu nu știu cum ați putea obține astfel de rezultate. Wow! Deci asta e foarte tare în mișcare, așa, e dinamică, rău. Și asta o să o folosim. Facem mare ad, v-am zis, pentru Cybertruck și acum vreau să facem și niște close-up shot, să vedem cum se descurcă și pe partea asta. Aș vrea ceva din interior, totuși. Doamne, ce bine au ieșit astea! Mamă, deci efectiv în câteva minute ce reușim să facem aici? Da, asta. V-am zis, dacă vreți Higgsfield, link acolo jos în descriere. Nu ratați. V-am zis, ofertele sunt oferte. Am pregătit și promptul ăsta pentru interior. Să avem și ceva detalii din interior. Că dacă tot facem ad aici în câteva minute, cam asta e viteza Higgsfield și calitatea, da? Vedeți, foarte simplu. Promptul, click-ul, generate, pack, aveți cadre cinematice. Nu vă mai chinuiți cu nimic. Doamne, ce mișto e cadrul ăsta. Wow. Uite, să e un POV. Doamne, dar ce cadre sunt astea, Doamne? Doamne, dar asta e mișto rău. Wow. Și acum aș vrea un detaliu macro, să folosim și altă lentilă. Aș vrea un detaliu macro pe volan, să vedem. Să vedem ce este. Am pregătit aici. Avem ceva de genul ăsta, frumos. Paste și să selectăm lentilă de macro. Aveam aici cea mai potrivită lentilă. Asta e bună pentru beauty shots de mâncare, dar să vedem dacă o găsim pe IMAX. Uite. Generate, foarte simplu. Ia uitați-vă detalii aici ce am scos. Deci textura pe volan, cum se vede, deci... Bine, volanul ăsta nu e volanul corect, dar dacă îi dăm referințe de imagini e altceva. Dar uitați-vă aici. Textură pe volan, da? Băi, e exact lentila pe care am ales-o. Ia uitați, asta e perfectă. Uite că a făcut mână de astronaut. Foarte interesant. Bravo, s-a gândit bine, vezi? Și aș avea nevoie de un cadru de încheiere, tot ceva larg. Așa că hai să generăm și un cadru din ăsta de încheiere. Vă arăt imediat la ce m-am gândit. Și ăsta e cadrul nostru de final. Primele două nu sunt cele mai reușite, dar ultimul... Mă rog, și ăsta e foarte tare. Dar ultimul... Man, nu știu cu ce buget poți să faci așa ceva, dar eu am făcut în 3 minute, deci hai să trecem și la partea de video, descărcăm și imaginea asta. Astea sunt cadrele pe care aș vrea să le folosim pentru video și facem așa un mic ad pentru Cybertruck. Deci avem un cadru de opening, ceva de genul ăsta, trecem la cadre cu detalii cu o rotație așa în jurul mașinii, da? După care mașina începe să o ia de nebună pe aici. Cadrul ăsta e minunat efectiv, da? Un detaliu pe volan și s-a închis cu acest cadru care mi se pare... Deci perfect, efectiv, exact la ce mă gândisem. Înainte să trecem mai departe, dacă vrei să încerci Higgsfield gratuit, ți-am lăsat linkul jos în descriere. Acum haide să trecem pe partea de video. Avem aici jos în stânga tabul de video, se schimbă foarte puțin interfața și haide să adăugăm un start frame, da? În cazul vostru, dacă vă doriți, puteți să adăugați și un end frame dacă vă ajută, bineînțeles. Vrem durata 5 secunde, fără sunet, fără slow motion, câte un video generat și la movement. Avem aici static, handheld, zoom, bla bla bla, toate astea puteți să le descoperiți voi. Nu intru foarte mult în detalii pentru că sunt sunt clasice, da. Pe mine mă interesează un jib up, da, punem așa, selectăm mișcarea camerei și punem și promptul aici. Dăm de 2 ori generate și trecem la următorul cadru. La fel, avem nevoie de un prompt, mișcarea camerei, start frame și tot așa, da? Așa că o să trecem la acest cadru, da, și avem promptul acesta, da, îi dăm copy, mergem aici paste, să înlocuim și start frame-ul, să nu uităm de el și mișcarea camerei, de data asta vreau un orbit around, așa, și v-am zis, camera vreau să se rotească așa frumos în jurul mașinii, foarte repede, acum să vedem dacă reușește, dacă nu îi putem da noi un speed up. Da, și între timp văd că s-au și generat primele videouri, dar hai să dăm la astea generate, ok, să vedem ce avem aici. Închidem tabul ăsta și... Wow, no. Ce bine arată, wow. Și cât de simplu.
Wow! Bine, asta pare așa, parcă After Effects un pic, un 3D așa, dar asta pare mai real. Pentru că îmi place și lens flare-ul ăla cum apare acolo, deci e wow! Foarte bun cadrul ăsta de început, îl descărcăm și la fel o să facem și cu restul imaginilor, da? O să generăm un prompt, băgăm aici și tot așa. Acum sărim peste cadrul 3 pentru că vreau să vă arăt ceva și mergem pe cadrul 4 care este în mișcare și aș vrea să generăm și cu sunet, să vedem cum se aude, adică ce poate genera și pe partea de sunet automat, da? Și atunci am pus imaginea asta ca referință, am pus promptul care e acesta, am pus un high speed chase de cameră, da? Și activăm sunet fără slow motion, tot așa 5 secunde și îi dăm generate și între timp, după cum puteți vedea, s-au generat și Orbit Around-ul ăsta care, Doamne, cum făceam noi așa ceva? Wow! Deci e monstru Higgsfield, vă zic. Dacă vreți ceva user-friendly, super easy de folosit, Higgsfield e prietenul vostru. Să vedem și ce face pe partea asta cu audio, da? Avem și cadrele cu mașina în mișcare. Cele cu Orbit Around, aparent n-au făcut Orbit Around, dar probabil din cauza promptului, că eu în prompt nu am descris asta. Avem și sunet, din păcate voi nu puteți să-l auziți, pentru că pe laptop nu înregistrează sunetul, da? Dar o să vi-l pun eu, o să vă pun cadrul care îmi place mie și să și ascultați cum e. Eu o să continui să generez aceste videoclipuri pentru fiecare cadru pe care le-am generat ca și imagini și vă arăt acum la final ce rezultat avem. Spuneți voi ce părere aveți de Higgsfield Cinema Studio și să-mi spuneți dacă vi se pare ușor să faceți aceste cadre. Mie mi se pare ireal, adică și în 3D, dacă voiai să faci astfel de cadre cinematice, dura enorm de mult să le faci, să iei asset-uri, să investeai o grămadă de timp și bani ca să ai un astfel de rezultat și astăzi cu Higgsfield facem câteva minute o chestie de genul ăsta care e super wow. Știți deja cum funcționează, dacă v-a plăcut și vreți să încercați Higgsfield gratuit, aveți linkul jos în descriere. Lasă un like, un subscribe, dă mai departe unui prieten dacă știi că are nevoie și spune-mi ce ai vrea să vezi data viitoare, dacă vrei să testăm un nou tool de la Higgsfield sau orice alte ai. Ne vedem la următorul videoclip. Salut!